Salutare tuturor, mă numesc Eugen, iar lângă mine pe Valeriu și Adi, iar astăzi filmăm cine construiește mai bine un OZN, acela câștigă challenge. Regulile sunt cele clasice, dar haideți să le reamintim în caz că nu ești abonat. Fiecare din noi va trebui să construiască o navă spațială din orice material sau unealtă își dorește. La final, navele vor fi evaluate după diverse criterii, iar una din acestea este să reziste lansării de la final. Și să se mențină cât mai mult în aer. Deci, pe masă am pregătit toate materialele din care voi face OZN-ul meu. Am pregătit chiar și o schemă. Avem aici desenul, adică OZN-ul final. Baza va fi construită dintr-o bucată imensă de carton, după care urmează niște piese de decorațiune, cum ar fi această țeavă de ventilare, diferite pâlnii colorate și tot așa mai departe. OZN-ul meu va avea chiar și lumină în interior. O să am mult de lucru. Pe această schemă mai am și două modalități de propulsare a OZN-ului, dar pe parcursul videoului le vom testa și vom vedea care este cea mai practică, prima sau a doua. Fiți pe fază! Valeriu, constructorul, este aici. Deci, prieteni, după cum vedeți, eu mi-am pregătit toate materialele și aici am proiectul navei mele spațiale. Am hotărât să o fac într-un model așa mai clasic. De obicei, navele spațiale sunt făcute din metal, așa că pentru ca construcția mea să fie ușoară, eu voi face din folie de aluminiu și va fi și strălucitoare. Iar această zonă care trebuie de fapt să fie făcută din sticlă, eu am decis tot pentru ca să fie ușoară să o fac din folie de plastic. Aici am toate instrumentele gata, așa că, prieteni, eu mă apuc de lucru. Majoritatea când auzim de spațiu și nave cosmice ne gândim la navele din Star Wars. Iar una dintre cele mai populare nave din franciză este X-Wings, pe care o voi recrea astăzi în miniatură. Principiul ei va fi foarte simplu. Declanșarea acesteia va fi făcută cu ajutorul acestor 8 sticle de suc amestecate cu gaz. Dacă sunteți abonați fidel, știți deja ce se întâmplă dacă amesteci suc cu gaz. Forma navei mă avantajează foarte mult, deoarece voi avea câte două sticle de suc la fiecare aripă a navei. Deja urmează la final să mai fac și o rampă de lansare pentru a mă avantaja și a fi mult mai ușor să lansez nava. După cum deja ați înțeles, tactica mea este ca nava spațială să fie foarte, foarte ușoară. De asta am hotărât că rama o fac din bambuc. Bambucul este gol înăuntru, respectiv este foarte ușor. Acum a rămas să fac rama pentru bucata care va fi acoperită cu folie transparentă și deja suntem foarte aproape. Atât baza cât și partea de jos a OZN-ului va fi dintr-un carton mai gros. Am făcut o schiță, acum urmează să tai conturul, adică cercul OZN-ului. Și acum avem două cercuri perfecte. Partea de sus și partea de jos. Deci mi-a venit o super idee cum să fac lansarea acestei nave mult mai epică. Voi mai adăuga încă un rezervor, ca zicem așa. Deci această sticlă de 6 litri o voi pune pe mijloc și aceste sticle de suc le voi lipi aici. Vă imaginați doar la final ce reacție o să fie. Băi, eu abia aștept finalul și abia aștept să lansez această navă cosmică, pentru că sunt sigur că va ajunge chiar în spațiu. Carcasa părții de sus am decis să o fac din polistiren pe care îl voi îndoia așa sub presiune. După cum vedeți, aici deja au fost câteva tentative nereușite. Stai, băi, ești decepționat în viață. Lăsați-mă în pace. Dar după cum știți, Valeriu, constructorul, niciodată nu se dă bătut. Deci mi-am adus o grămadă de scoci pentru că voi avea nevoie, deoarece trebuie să lipesc toate aceste sticle între ele și să fie construcția cât mai rigidă posibilă. Acum urmează să instalez sticla OZN-ului. O voi face din acest vas din plastic. Inițial am decis să o lipesc uite așa, doar că nu-mi place această margine. Așa că voi decupa această bucată din carton și voi introduce vasul uite așa. Vedeți acum rezultatul final. Și avem baza rachetei. După cum vedeți, cam așa va arăta ea la final. Voi întoarce toate sticlele gura în jos și reacția va fi ceva de genul ăsta, va fi lansată în aer. Acum ce urmează să fac este să fac scheletul aripilor. Mă gândesc să pun ceva de genul ăsta și deja câte o sticlă la fiecare capăt și racheta va fi mega, mega tare. Deci, da, mai mult scoci. După mai multe tentative nereușite, în sfârșit am reușit să creez și carcasa pentru partea de sus.
Pentru cei care încă nu au înțeles, eu, această carcasă este de fapt partea asta. Iar ceea ce urmează vom prinde cu ajutorul celui mai bun material care există pe lume, și anume scotch. După ce am decupat această bucată din carton, urmează să instalăm sticla. Mieșter, bă. Și scheletul navei mele este gata. După cum vedeți, un pic nu s-a primit un X-Wing, s-a primit un H-Wing. Deci lansarea va fi foarte, foarte simplă. Se va introduce gaz, uite aici, după care voi roti nava la 180 de grade și ea va zbura în spațiu. Acum sperăm că totul va funcționa și calculele mele vor fi corecte, nu ca în restul episoadelor. Bă, iară este zichită! Dadi fizicianul aparent a făcut o mare greșeală. Am reușit să lipesc vasul de acest carton, doar că calculele mele nu au fost atât de bune și a rămas aici un orificiu destul de mare. Așa că voi lipi bucățele de carton mai subțire. Pe lângă faptul că voi astupa acest orificiu, voi mai avea și un aspect mai frumos. În sfârșit am reușit să unesc partea de sus cu partea de jos și uitați-vă, arată exact ca în proiect, exact cum mi-am plănuit, așa și arată și asta mă bucură foarte mult. Iar acum este timpul să facem testul de greutate. Foarte mult am încercat să fie ușoară și hai să vedem dacă într-adevăr așa va fi. Da, într-adevăr este foarte, foarte ușoară, deci eu cred, prieteni, că chiar am șansă să câștig. Aparent nu știam, dar există și o versiune a navei care seamănă cu a mea, adică aripile sunt lipite, deci e totul ok, nu ne îndepărtăm de modelul clasic. Deci am început să construiesc un OZN și în final sau pe la mijloc am observat că, bă, mie mi iese o pălărie, nu un OZN. Genul ăsta nu e OZN, ăsta e pălăria lui Kung Lao din Mortal Kombat. Nu, e cam prea mare, adică. Deci, hai să continuăm construcția până când îmi place cum iese. Am lipit cât de cât cu scotch, doar că nu-mi place cum arată estetic. Deja am prea multe construcții, am folosit scotch, așa că voi lipi totul cu pistolul de lipit. Va dura un pic, dar măcar va arăta super bine la final. Acum urmează să lipesc partea de sus cu cea de jos. Între aceste bucăți de carton am pus niște bucăți din polistiren ca să aibă o formă OZN-ul. După care o să pun așa bucăți din carton și o să-i fac o formă mai rotundă și mai ascuțită. Acum urmează să lipim toate piesele. Cum întrei, pot să vă spun că am terminat să adaug ultimele detalii din scheletul navii mele spațiale, care se ține destul de bine, aș spune eu, iar acum a rămas doar să adaug din cufolia de aluminiu, să pun aici, fac structura, iar cu folia transparentă să fac cabina. Și asta este tot. Am tăiat mai multe fâșii din carton subțire pe care le-am lipit pe marginea viitoarei nave spațiale. Priviți cum arată acum. Acum urmează să adaug elementele decorative și, desigur, motorul, cu ajutorul căruia OZN-ul meu va zbura până la noi. Și după cum vedeți, construcția mea practic e gata, eu nu știu ce modificări să-i mai fac, urmează deja desigur să o vopsesc, dar am decis că în acest brainstorming de idei pentru nava mea, să mă ocup deja de puntea de lansare, pentru că avem nevoie de așa ceva, nu o să o întorc eu, pentru că e imposibil, aici sunt vreo 2 tone de apă cu gaz. În fine, construcția mea va fi foarte, foarte simplă, îmi trebuie un mecanism care practic să se dea jos foarte rapid. Avem aici prima bucată, adică baza, și asta va fi puntea de lansare. Plus asta mai avem aceste palamale care vor fi prinse aici. Racheta va sta invers, se va turna gazul și la lansare, pur și simplu din greutatea ei, se va duce în jos brusc, iar ea va zbura în spațiu. Fu, prea mult matematică și fizică. Apăsați butonul de like. Inițial am vrut să las nava spațială cu aceste fisuri mai mari, dar știind că eu în interiorul meu sunt un mic perfecționist, am zis să le astup cu aceste fâșii, pe care le voi lipi, uite așa. Și așa va arăta mult mai bine. Deci, după cum vedeți, construcția mea de lansare este gata, i-am făcut, uite așa, o rampă, ea va sta aici, va cădea în jos, racheta va zbura în sus. Acum ce trebuie să facem este doar să decorăm nava noastră spațială. Și m-am gândit în felul următor. Nu știu dacă știți, dar la nava X-Wing stă un R2D2 mereu aici, ca să-l controleze.
Deci, practic, avem așa un mini Artudito pe care urmează să-l decorești pe el și îl vom lipi aici sus și el va conduce nava noastră spațială direct în spațiu. Deja îi voi adăuga diferite elemente de design, un alta, niște culori, poate să o facem mai vie și nava mea va fi cea mai tare. Acum urmează să lipesc cele două țevi de eșapament, care sunt formate din această țeavă și două pâlni. Doar că nu-mi place culoarea lor, așa că le voi colora în verde. Nu le voi vopsi cu spray, dar cu bandă adezivă. Ce faceți, băieți? Cât a plecat, îi furați combustibilul. Dați apă în loc, spunem. După ce le-am prins în șuruburi, urmează să le fixez cu pistolul de lipit. Tocmai am terminat de pus și această folie de aluminiu și uitați-vă cât de bine arată nava mea spațială pe care cameramanul tocmai a călcat. Uitați-vă cât de bine arată, uitați-vă cum bate lumina pe ea și uitați-vă chiar este rezistent. Da, sunt foarte mândru de ceea ce s-a primit și acum a rămas doar să iau această folie transparentă și să facem partea de sus. Îmi rămâne doar să instalez rezervorul cu combustibil pe care urmează să vedem care o să funcționeze mai bine, cel cu chibrituri sau cu o reacție chimică care vedeți voi pe parcurs cum o să fie. Aceste două vase vor fi fixate, uite aici mai întâi trebuie să fac câte o gaură ca să pot introduce rezervorul. Cam așa va arăta în final. Și fiți atenți! Îl avem pe Artudito, mă rog, jumate din el, care va sta, uite așa, aici și deja trebuie să vopsim toată nava și totul va fi super nice. Am terminat de pus și această folie transparentă, uitați-vă cum arată. Știu, prieteni, un pic cam seamănă cu o umbrelă, dar nu-i nimic. Urmează să-i adaug câteva detalii, să-i adăugăm picioare. Cred că la proba de aerodinamică se va descurca foarte bine, pentru că uitați-vă cum cade. Deci foarte încet, nu cade așa, hodoroc, tronc, dar așa, încetișor. Deci eu am ajuns în punctul în care vreau să vopsesc nava mea, așa că voi folosi două culori, și anume alb și roșu, ca nava originală din Star Wars. Deci voi pleca acum afară, voi vopsi nava și deja voi reveni ca să adaug diverse ornamente. Iar acum a venit timpul să aleg una din cele două tipuri de combustibil. Prima variantă avem acest praf pe care nu o să vă zic cum să-l faceți, pentru că YouTube-ul nu acceptă așa experimente, și cel de-al doilea în care am folosit chibrite, gămălii de chibrituri. Acum urmează să mergem afară și să testăm cele două tipuri de combustibil, să vedem care este mai puternică. În sfârșit am terminat să adaug și ultimele detalii la nava mea spațială. Uitați-vă cât de bine arată, am ales culoarea roșu și știți de ce? Corect, pentru că altă culoare nu era. Acum uitați-vă, doar uitați-vă, e la fel ca în proiect, îmi place foarte mult ce s-a primit. Și acum e timpul să trecem și să verificăm cât de bine rezistă la probele care urmează. Și haideți să începem primul cu cel din chibrituri. Să vedem ce reacție va avea. Bă, ăsta din chibrite chiar a avut un efect destul de mare. Cred că o să rămân la acesta, dar haideți totuși să vedem ce efect va avea acest praf magic. Wow! Fiți atenți, fiți atenți! Bă, arde destul de mult! La sigur o să aleg acest praf pentru că arde mult mai mult, face fum și după cum ați văzut chiar iese și foc, așa că rămân pe acest tip de combustibil. Îmi rămâne doar să instalez rezervorul cu combustibil și OZN-ul meu este gata de luptă. Și nava mea a venit de la vopsit, după cum vedeți avem o grămadă de elemente super super tari, mai ales logo-ul ăsta de Jedi. Și rămâne doar un singur element ca să-l punem la final și anume pe Artudito ca capitan al acestei nave spațiale. Și nava mea e completă și gata de zbor. Primei
trei probe îl veți decide voi în secțiunea de comentarii. Scrieți mai jos a cui navă spațială este cea mai frumoasă sau cea mai tare. A lui Eugen, a lui Valeriu sau Adi. Cine adună cele mai multe comentarii câștigă această probă. Iar acum haideți să trecem la proba pe care o așteptați cu toții și anume să lansăm OZN-urile până în cer, dacă ne va ieși. Atâtea construcții am făcut pe lângă construcția mea de bază. Acum am mai făcut și un bot de a transporta această navă spațială, pentru că e foarte greu. Și plus asta nu am de unde să o apuc. Nu m-am gândit la chestia asta, că trebuie și de transportat. E bun, e bun. Eu ajung la concluzia că calculele lui Adi au fost cam inexacte. Deci, acum urmează să punem combustibilul la propriu, pentru că punem gaz. Gen acolo mă ajută. Ce vom face acum este să punem gaz lichid într-o sticlă, după care din sticla aia vom turna în celelalte sticle, vom întoarce racheta și sperăm că totul să iasă nice. Și cam așa arată o sticlă cu gaz. Da, 3, 2, 1. Ce-a fost asta? Deci, nu s-a ridicat deloc, deloc de la, de pe acea construcție, pur și simplu a avut un impact destul de ce fel mare. De rachetă mai este și asta? De unde vrei să pleci cu ce fel de ODNM? Ce fel de OZN mai este și ăsta, Adi? Unde ai vrut să pleci? Eu pornac nu a plecat în mine. Eu sunt uimit că s-a depărtat de acea construcție la vreo 6 metri. Adi, dar văd că ai fost cam leneș. De ce nu ai lăpsit și partea aceasta? Păi ai e subtul mașinii, ca zicem așa. Dacă ar fi fost și o probă de rezistență, Adi... Ropățelul e intact. Da, de aia e la 1 metru. Hai să vedem rachetele voastre, băieți. Ok. Hai cu a mea, că la a mea o să fie mult foc. Am pus gaz mai întâi, după care dăm foc acum. Nice, Eugen, bună da. Idee! A venit timpul să testăm și OZN-ul meu. Sper acum că o să funcționeze și o să ardă praful din interiorul rezervorului. Am pregătit acolo furtunul cu apă în caz că ia foc OZN-ul meu, cu toate că există o probabilitate să ardă cu totul. Dar vedem, poate să ardă și la 10 metri. Pentru efect a fost ok, băieți, doar că nava mea a fost prea grea. Deci, data viitoare, dacă mă decid să construiesc un OZN, o să-l fac mult mai ușor. Pentru că, bă, cântărește chiar mult. Hai să vedem nava lui Valeriu. Eu cred că Elon Musk nu te-ar angaja. Eu tot așa cred. După cum știți, nava mea spațială nu are un mecanism intern, de asta trebuie să o lansăm de la înălțime. E cai. Cum arată asta? Mi-e deja mi-e frică să mă urc, băieți. Noi stăm jos și așteptăm, da? Nu, mergeți și voi cu mine. Băi, 13 etaje. Eu am numărat 16, Adi. Din nou se vede că Adi are probleme cu matematică. Hai, fine, hai. Tare e clădirea, dar nu aveam acces la etajele superioare. Deci până la etajul 2, scările pur și simplu sunt blocate. Deci vom fi nevoiți. Valeriu va fi nevoit să... Da. Să lansăm această navă spațială super mega extra frumoasă de aici. Să o lansăm în jos. Vezi că n-am avantaj deja. Ei, tu nu te râde de lansarea mea, pentru că la tine nici măcar nu s-a pornit din loc. Stai, dacă o aruncam și pui, eu... Pui, mă spui eu. Și cu tine. Mă spui eu. Tare sper că va rezista nava mea spațială. Dacă mai pun cineva mâna pe ea, să-mi pun două. Hai că lansăm singur. Uuuu! Bun. Prinde! Nu, nava mea spațială! Valeriu, vreau să zic că... A aterizat foarte bine! Bă, destul de ca un avion din ăla de hârtie. Da. Este în triangă? Da! Iată cum mă duci! Hai, dă-i drumul! Hai, dă-i drumul!
Hai să mai încercăm o dată. M-am bucurat foarte mult că nava mi-a supraviețuit, iar acum Eugen mi-a luat-o și a spus că vrea să mai fac încă o dată. Nu, vreau să o arunc. De ce? Sper să nu ajungă până în mașină. Sper să ajungi tu. Nava mea este ideală. Suntem siguri că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți alte construcții. Și scrieți neapărat în comentarii cine a avut cea mai frumoasă navă spațială și cine a avut cea mai puternică navă spațială. Și desigur nu uitați și de butonul de subscribe care trebuie să fie gri pentru a nu pierde niciun viitor episod de pe acest canal. Cu voi a fost Eugen, Valeriu și Adi. Ne revedem foarte curând. Salutare! Cum se cheamă mașina zburătoare? Sergiu, și mie ai pus pătrățelele astea pe ecran. Uai, dar pentru ce cadru este ei? Uai, prostă, tu lucrează. Mă ajută, înțeleg. Eu nu ne-am dat seama, de asta nu ajut.